Legat, bifate toate direcțiile organizatorice, puțin dacă ar fi lucrat asupra expunerii fiecărui artist și critica era rezolvată. Da. Felicitări! O să încep cu mai vechiul prieten Mihail Gavril, dintr-un motiv foarte simplu, este cel care se detașează, după cum vedeți, vizual, de ceea ce înseamnă icoană. Practic se detașează de lucrările celorlalți trei expozanți, pentru că Mihail Gavril nu face o artă decât în esență cu trimitere religioasă, de spiritualitate creștină, dar nu propriu-zis o artă care să țină de canon sau de tehnicile artei religioase sau de tot ceea ce știm noi că înseamnă icoană. Dar, sigur, corespondențele spirituale pe care Mihail Gavril le creează cu ceea ce înseamnă un anume tip de imagerie la care are acces prin buna cunoaștere a rânduielilor, buna cunoaștere a bisericii, a ceea ce înseamnă ierarhiile pe care le vede, le cunoaște pictate pe pereți, pe cupolă, toate semnificațiile unor anume reprezentări. Mihail Gavril are acces la acest univers de factură religioasă pe care, sigur, îl vede și îl transpune, îl recrează în picturile sale. Deci este firesc la un moment dat să vedem sau să avem impresia că descoperim chiar naturi statice în picturile sale. Pentru că, sigur, inclusiv fructele, merele, toate au o semnificație pe care o putem cataloga ca fiind divină, nu? De natură divină, de natură religioasă. Și gama cromatică pe care o întrebuințează Mihail Gavril și care l-a făcut cunoscut și prin care îl recunoaștem acest tip de albastru pe care îl folosește, acele foarte rafinate și variate ocruri, toate acestea compun universul pe care Mihail Gavril îl împărtășește. Și sigur, faptul că recurge la acest tip de tehnică, pictura în ulei pe pânză sau ceea ce face ca pastel, deci grafică de șevalet, îi permite într-un anume fel să se desfășoare pe suprafețe mai largi și să ocupe simeza cu o mai mare și mai bogată imagerie, aș spune, punându-i puțin în umbră pe ceilalți trei artiști care lucrează într-o tehnică în care migala, răbdarea au roluri principale și unde suprafețele pictate nu pot să fie la fel de generoase. Aceasta ar fi una dintre sublinierile pe care vreau să le fac. Și sigur, aici avem de-a face cu trei viziuni diferite și cred că ați avut vreme să vedeți puțin expoziția și să vă dați seama că una dintre artiste, Olga Popescu, se simte mult mai puțin încorsetată de ceea ce înseamnă canon în icoană. Mă refer aici la gama cromatică, care este mai relaxată. Nu o spun într-un sens negativ, Doamne ferește. Este o observație care ține de temperamentul și de curiozitatea artistei, care se depărtează prin formula
picturală, prin gama cromatică, de ceea ce înseamnă canonul icoanei de tip ortodox, care are și un anumit tip de compoziție, pe care artiștii rareori o îmbogățesc, pentru că există o dificultate în a te detașa de ceea ce înseamnă tradiție. Olga Popescu respectă canonul, doar că în această picturalitate are o libertate imaginativă care îi oferă posibilitatea de a zbura, aș spune, într-o direcție care s-ar putea să devină interesantă, dar care chiar este și în prezent și am remarcat, dincolo de, sigur, de reprezentarea unor sfinți, două dintre lucrările cu temă mai complexă sunt cele și în care libertatea artistei este mai mare. Ar spune că exact acelea sunt cele care o fac pe artistă să fie interesantă în ochii privitorului, care vrea să descopere în icoană un pic și altceva, să spun. N-aș vrea să mă luați chiar așa de libertină. Eu iubesc într-un anume fel canonul, dar încerc și eu să mi-l explic și să-i dau și un bun înțeles, adică artistul, iată, artistul care face icoană își dorește să-și vadă și amprenta personală. Sau ar vrea ca lucrările sale, la un moment dat, sigur, în măsura în care există și un ram de mândrie acceptat, ar vrea ca o anume icoană sau un anume tip de reprezentare să-l facă cunoscut. Da? Sigur că la pictura laică lucrul acesta este mult mai ușor. Libertățile sunt practic infinite, dar eu cred că există un dram de mândrie și într-o realizare tehnică desăvârșită spre care artistul tinde, și acest tip de amprentă este cel care, tipul de amprentă este cel care formulează profilul artistului care se dedică icoanei.